Mă numesc Doru Danileț, sunt președintele Clubului Sportiv Activ, în același timp antrenorul secției de tir cu arcul. Eu sunt foarte pasionat de tir cu arcul și am foarte puțin timp pentru mine, dar tir cu arcul îmi oferă o satisfacție extraordinară. Acum am reușit să formez un grup destul de numeros de arcași care trag și în aer liber și în sală. E un sport foarte relaxant, mai ales atunci când este practicat cu plăcere.